Vă salut, dragi prieteni! Am intrat live cu voi să văd ce mai faceți. Eu mă întorc de la Orăștie, mă duc spre Cluj și mă gândeam să fac un live, să mai vorbesc cu voi, să vă mai întreb ce ați mai făcut, cum sunteți, dacă la voi plouă. Aici plouă. Și vreau să vă întreb dacă vă place melodia, adică ultima melodie pe care am scos-o, doar eu am pus suflet. O piesă care a avut un feedback foarte, foarte bun și mă bucur că o ascultați și că vă place și acel gen pe care de puțin timp l-am abordat și mulțumesc lui Neck Music pentru această colaborare frumoasă. Nu știu cum să țin telefonul pentru că nu am o lumină bună, dar sper că mă vedeți bine. Deci, vreau să vă spun că astăzi o să intru din nou în studio pentru că pregătesc foarte multe surprize muzicale pentru voi, dar vreau să știu, cei care vă uitați la mine, dacă sunteți abonați la contul meu de YouTube. Deci vreau să-mi scrieți, cei care vă uitați acum în momentul ăsta la mine, dacă sunteți abonați la contul meu de YouTube. Aștept să văd dacă îmi scrieți. Mulțumesc mult, Lucia. La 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 pa pam, la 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 pa pam. Sergio, am foarte mare grijă la volan pentru că nu conduc eu. Am și centura, sunt dus în siguranță de un șofer profesionist. Păi, tocmai de aia, dragii mei, uite, eu vreau să vă spun ceva din culisele mele, da? Și uite, văd că începeți să vă adunați cât mai mult și mi-aș dori să fiți cât mai mulți pentru că am undeva la 90.000 aici pe pagină și chiar vreau să vă povestesc câteva lucruri interesante astăzi. O să vă explic și cum să vă abonați la canalul meu de YouTube. O să vă explic foarte, foarte multe lucruri și o să încep prin a vă spune că toate melodiile pe care eu o să le imprim de astăzi încolo, pentru că foarte multă lume mă întreabă unde putem să-ți găsim melodiile, unde putem să-ți vizionăm videoclipurile. Deci, ce vă rămâne vouă de făcut este să vă abonați la contul meu de YouTube. Eu am făcut un screen și am tot postat o poză cu contul meu de YouTube. Voi vedeți piesele mele doar la casele de producție la care eu am scos anumite piese și anumite videoclipuri. Și de asta v-aș ruga să vă abonați la contul meu de YouTube, pentru că pe acele conturi nu vor mai fi urcate videoclipuri cu mine și nici melodii. Contul meu de YouTube este Alex de la Orăștie. Eu, după ce o să închid acest live, o să vă pun link-ul aici pe pagina oficială ca voi să vă puteți abona la contul meu de YouTube. După ce sunteți abonați la contul meu de YouTube, orice piesă și orice videoclip încărcat de mine pe cont, o să primiți notificări la fiecare videoclip pe care eu îl încarc. Să știți că abia aștept să împărtășesc cu voi surprizele muzicale pe care eu vi le-am pregătit. Am și câteva duete cu
niște artiști și niște colegi foarte dragi mie. Sunt colaborări noi, n-am mai cântat cu aceste colege cu care eu o să vă cânt și abia aștept să-mi termin materialul la studio ca să pot să filmez. Astăzi vremea nu prea a ținut cu mine pentru că trebuia să mă duc la niște filmări, dar o să filmez cât de curând. Da. Deci, eu v-am întrebat dacă sunteți, uite, suntem 164, da? Vreau să-mi spuneți care sunteți abonați la contul meu de YouTube. Pentru că vreau să fac o statistică. Toți abonații și toți ascultătorii mei, adică voi, sunteți abonați la alte conturi de YouTube. Iar acele conturi de YouTube nu o să mai aibă piese și melodii cu mine, pentru că eu tot ce scot de astăzi încolo, în toată cariera mea, o să le găsiți doar pe contul meu de YouTube. Dragii mei, să știți că nu conduc eu, v-am mai spus adineaori, nu conduc, nu sunt adeptul să conduc și să fac live. V-am spus că sunt condus de un șofer profesionist. Eu nu conduc, n-am permis de conducere. Stați fără griji pentru că sunt foarte ok. Mulțumesc mult, Livia. Alex, du-te la Roma că te așteaptă lumea. Da, vineri o să plec la Roma. Uite, Elena Iacob îmi zice: eu nu sunt, dar vreau să mă abonez la contul tău. Eu, după ce o să închid live-ul ăsta, o să vă pun link-ul cu contul meu de YouTube. Mulțumesc, Alina. Lena, mulțumesc frumos. Dinu Nicoleta, este foarte ușor, doar accesez link-ul pe care o să-l pun eu pe YouTube, pe Facebook și o să vă puteți abona. Vadim, o să-ți trimit link-ul și o să vă puteți abona. Sigur că da, Ionuț, dacă scrii pe YouTube Alex de la Orăștie Live, ultima piesă încărcată de mine este la o nuntă, Dansul Mirilor, dar o să vă pun eu link-ul ca să vă puteți abona. Vino și la Memmingen în Germania. Sigur că da. Uite, mă bucur foarte mult. Să știți că până acum nu am făcut lucrul ăsta, să spun pe un live să vă abonați, dar sunteți foarte mulți care mă întrebați: Alex, ai mai scos ceva melodii? Și să știți că eu melodii scot tot timpul, doar că unii dintre voi nu le găsiți, pentru că sunt pe alte conturi de YouTube și nu sunt pe contul meu. Dar dacă voi o să vă abonați la contul meu de YouTube, la orice piesă încărcată de mine, o să primiți notificare. Uite, o salutăm pe Ana Maria Ferenții, Virginia Furdui, Livia, Ionescu Mirela, Ionescu Mirela. Să știi că nu sunt multe pagini făcute cu numele meu. Asta e singura mea pagină. Iar voi trebuie să dați like la pagina unde vedeți cele mai multe like-uri. Deci la pagina asta de pe care eu intru live sunt 90 și ceva de mii de aprecieri. Eu am încercat la toate paginile care s-au făcut pe parcurs să trimit notificări la Facebook și să le șteargă. Mulțumesc, Ionuț. Nu știu când ajung în Stuttgart și la Sighișoara. Te salutăm din Maramureș, mulțumesc. Mâine o să fiu la Maramureș. Abia aștept să mă duc la Baia Sprie, pentru că acolo o să filmez niște videoclipuri la prietena mea Cristina, la pensiunea Rustic. Mulțumesc, Maria.
Nu știu când vin în Germania, cred că prin toamnă sau de 1 decembrie, încă nu știu sigur să vă spun. Salutări de la Londra, mulțumesc. Și vreau să vă mai întreb dacă cei care aveți like la pagina mea, primiți toate postările pe care eu le fac. Mulțumesc mult, Dorina. Salutări din Satul Mare. Vă salut, doamna Maria. În Italia sunt în weekendul acesta, dar sunt la un eveniment privat. Să știți că eu aș vrea să vin peste tot, pentru că văd că mă întrebați aici de fiecare dată când intru live, când vin în fiecare localitate sau în fiecare țară. Eu aș vrea să vin cu mare drag, doar că aștept invitațiile voastre. Când aveți un eveniment sau când aveți un spectacol, o nuntă, un botez, eu vin cu mare drag. Uite, nu am intrat live decât să vă spun de contul de YouTube. Am intrat live cu voi pentru că vreau să vă și cânt ceva. Poți să cânti ceva de... Nu înțeleg, Elena, ce ai vrut să-mi scrii. Mulțumesc frumos, Simona. Vă mulțumesc foarte mult pentru că îmi sunteți alături și mă bucur în fiecare zi de mesajele voastre. Este cea mai mare satisfacție pentru mine și eu o să vă răsplătesc prin muzică bună și prin melodii frumoase pe care abia aștept să le ascultați. Nu știu când ajung în Mangalia. La Paris. Te așteaptă Parisul. Da, o să ajung și pe la Paris. Ce să vă cânt, dragii mei? Ceva de dragoste. Bine ne-ar sta împreună dacă tu ai vrea să te fac nevasta mea, să fii nora mamei mele și a tatălui meu, eu să fiu bărbatul tău. Bine ne-ar sta împreună dacă tu ai vrea să te fac nevasta mea, să fii nora mamei mele și a tatălui meu, eu să fiu bărbatul tău. Nuntă mare vreau să-ți fac, să răsune satul și să vadă toți sătenii că-ți iubești bărbatul. Nuntă mare vreau să-ți fac, nuntă cu alai, să arăt satului întreg ce bărbat bun ai. Cântă-ne ceva din melodiile pe care le cântai cu Denisa. Bate-mă și ceartă-mă, dar în brață strânge-mă. Deci ultimele melodii, dragii mei, înainte cu 6 luni ca Denisa să plece dintre noi, am făcut un album care se numește Așternut de floricele și îmi doream atât de mult să apuc acea zi în care să filmăm acele melodii, dar din păcate nu s-a mai putut finaliza acel proiect. Și aveam o melodie pe care cu siguranță o știți. Încerc să vă cânt ceva din ea. Pe șosea merge șoferul cu mașina ca boierul, că are în partea dreaptă
O fată nemărit, pun mâna pe schimbător, o atinge pe picior. Fata cu drag îi zâmbește șoferului de poveste. Toți șoferii niște hoți, la. Ei iubesc mai mult ca toți, la. Iau fetele și le plimbă și ca pe gămăși le schimbă. Toți șoferii niște hoți, la. Ei iubesc mai mult ca toți, la. Iau fetele și le plimbă și ca pe gămăși le schimbă. Parapapam, pa-ba-bai, dai-da, la. Te salut, Claudiu. Mulțumesc frumos, Daniel Stan. Alex, cea mai tare melodie este aia din 3. Marian, nu știu ce melodie îmi zici. Maria Felicia din Borges Blanches. Am făcut o petrecere atât de frumoasă acolo și vreau să îi mulțumesc Mariei și lui Sorin, organizatorii noștri, pentru că sunt niște gazde extraordinare, fac niște lucruri frumoase pentru românii de acolo din Spania, unde abia aștept să mă întorc, pentru că a fost o petrecere pe cinste și ne-am distrat alături de maestru Petrică Nicoară Sârbu până dimineața. Salutări din Germania, bună ziua la toată lumea, toți românii noștri din Germania, din Spania, din Italia, din Franța și din toată Europa. Ovidiu Călin, ai mare dreptate, dar să știi că pentru mine Denisa n-a murit, este aici cu mine, vie, o port în sufletul meu pentru că a fost o colegă foarte dragă mie. Mulțumesc mult, Simona, Dumnezeu să vă binecuvinteze și pe voi, pe toți. Și îmi zicea cineva o melodie de străinătate. Am eu o melodie foarte frumoasă care zice cam așa. Dragi români, veniți acasă, că avem o țară frumoasă. Și ca noi nimeni nu are munți cu aur și cu sare. Hei, curge o doină din caval peste munții din Ardeal. Hei, peste Criș, Mureș și Jiu, veniți până nu-i târziu. Cât mi-neamul de frumos și bogat pământul nostru. De ce te-ai crezut, române, sărac în țară la tine? Hei, că plâng brazii din Carpați, că te știu înstrăinat. Hei, Dunărea și ea vă spune, hai acasă, măi române. Ne-o dat Dumnezeu de toate, le-am lăsat, v-ați dus departe. Și-o rămas copii cu dor în grija bunicilor. Hei, că plâng brazii din Carpați, că vă știu înstrăinați. Hei, Dunărea și ea vă spune, hai acasă, măi române.
Ei, dragii mei, uite, avem aici, ne zice Daniela, ce să facem în România? Nu aveți ce face în România, doar că eu v-am cântat melodia asta așa, pentru dorul de casă. E greu aici, în România, știu și eu ce înseamnă să fii plecat prin străinătate, că 90% din viața mea e plecat de acasă, dar mă bucur foarte mult că sunt plecat pentru că fac ceea ce îmi place. Vin să vă cânt vouă prin străinătate și prin toată țara și mă bucură. Ar plăcea și dacă nu m-ați sunat pe mobil în momentul ăsta pentru că mi se întrerupe live-ul. Așa este, Simona Faur, ai mare dreptate. Dragii mei, dată vă spun că vă aștept cu drag să vă abonați pe contul meu de YouTube, pentru că numai acolo o să mai auziți toate noutățile de piese pe care eu o să le scot de azi înainte. Și Ioana, ai mare dreptate, dar dacă intrăm să discutăm despre oamenii ăia, nu mai pierdem timpul. Mulțumesc frumos, Raul. David, te salut. Mihai Roman, mulțumesc. Asta încerc să fac. Eu mă bucur foarte mult că ați intrat cu mine și m-ați ascultat. Nu-mi rămâne decât să vă mulțumesc pentru că mă apreciați și pentru că îmi trimiteți foarte multe mesaje de încurajare, care pentru mine înseamnă foarte, foarte mult. Eu vă iubesc din tot sufletul, sunteți publicul meu drag și nu o să vă dezamăgesc niciodată. O să vă răsplătesc, cum am mai zis, prin melodii frumoase și prin felul meu de a fi. Oriunde mă duce valul, mă cheamă înapoi Ardealul. Dar că nu-s doine mai duioase și nici mândre mai frumoase. Hai, hai, inimă, hai. Da, munți frumoși ca pusenii, oameni fai ca ardeleni. Hai, hai, inimă, hai. Dau drumul gării din Beclean. M-o lăsat fără suman. Au drumul gării din Beclean și o fată de ardelean. Hai, hai, inimă, hai. Au drumul gării, m-o pus bine, de n-am cămeșă pe mine. Hai, hai, inimă, hai. Mândruță cu mândru nume, duce-maș cu cine lume. Au mă ce-mi că ți-or pune nume, ți-e greu mie tășune. Hai, hai, inimă, hai. Da, ți-e greu de primăvară, mie pleavă de săcară. Hai, hai, inimă, hai. Dragii mei, nu conduc eu, v-am mai spus încă o dată, eu sunt pasager, sunt în dreapta. Nu conduc eu, v-am mai spus odată că sunt condus de un șofer profesionist. Eu n-aș putea să conduc și să fac live, să vorbesc cu voi. Hai ce-o fi fost în capul meu, că-am băut și acum e greu. De-azi noapte până dimineață și acum mi se face greață. Dar iară râd vecinii că-am făcut o lată
Din 3 încercări intru pe poartă, din 4 încercări intru apoi în casă, până dimineață de nimic nu-mi pasă. Dragii mei, vreau să vă mulțumesc pentru mesajele pe care mi le-ați trimis. Încă o dată vreau să vă spun că abia aștept să împărtășesc cu voi melodiile la care eu lucrez. Eu o să închid acest live și dacă aveți plăcerea să vă abonați la contul meu de YouTube, vă aștept cu mare drag. Eu, după ce o să închid acest live, o să vă pun linkul de la contul meu de YouTube și aștept să vă abonați cât mai mulți. Eu ajung în 10 minute la studio. Poate o să vă fac un mic promo de acolo, să ascultați și voi măcar așa o părticică dintr-o melodie, din una dintre melodiile pe care cât de curând o să le ascultați și o să le vizionați. Vă pup și vă doresc să aveți o zi frumoasă, să aveți grijă de sufletele voastre și să fiți sănătoși, pentru că asta e cel mai important lucru care ar trebui să ne-l dorim de la viață. Să avem sănătate în primul și în primul rând, apoi toate lucrurile o să vină de la sine. Vă pup și vă doresc o zi cât mai plăcută.